Autostrada Sebeș-Turda o ia la vale. Pământul s-a surpat din nou în apropiere de Alba Iulia la doar 3 luni, după ce la câțiva metri distanță a avut loc o altă alunecare de teren. Muncitorii nici n-au apucat să termine de reparat prima fisură, că au început acum să scoată asfaltul de pe segmentul de drum proaspăt surpat, aflat pe același sens de mers, spre Turda, adică. Circulația în zona a fost deviată. Autostrada 10 Sebeș-Turda are 70 de kilometri și face legătura între A1 și A2.